Și vine Koji la mine, știi, bă, să-i dau și niște semințe. Să-i dau și niște semințe, pula mea. E, bă, ce morți motivația, mă? Și am dat un pumn în gură, știi? Bă, ești nebun, ești periculos tu, Și a venit cu nâlă și cu gogă, să-mi dea mie, știi? Ai, bă, ce pula Cine a mea? venit, mă? Cu gogă, știi? Și am, mă, Și tu ești de sclapilor. la vii cu tata și cu doi oameni plătiți Nu, la nu, bătaie? fii atent, și am făcut, frate, am stat așa. Nu mă stai, bă, dacă îl chem pe taică mi este rău, frate, că la NATO ești prost. A, clar, dacă e tactul la Ăla e NATO, nebun, da, frate, dracu, are... L-au dat afară de 2 ori că e nebun, a omorât în pula mea niște alea din echipă, e nebun taică meu, frate. Ești unul de unul. Știi, cunoaște Ai pușcăria și ca pe vechi. mâna lui, ești nebun la Eu cap. ăla te ascultă Trinitas, mă, Bă, tatu. taci, A? bă, că mă doare. Eu ăla te ascultă Trinitas, tatu. Nu, el ăla ascultă Etno TV în fiecare zi. Știi și chestii din astea, fii atent și tu, m-am dus la asta, la... Băi, cine are admin aici? Nimeni, frate. A, bine, mă, coaie, că ăștia s-au suportat admin, câteodată